5 greșeli pe care le făceam și intram în friendzone. În primul rând, stăteam și vorbeam cu femeile zile în șir, săptămâni în șir sau poate luni de zile. Și automat femeia respectivă mă băga în friendzone. Din ce cauză? Din cauza că eram doar acolo pe post de validare, un număr pe care să se plângă, cu care să vorbească. Dar nu mă vedea ca un potențial partener din cauza că nu acționam. 2. De fiecare dată când femeia respectivă mă suna să fac un lucru, să mă ruga să fac ceva, acceptam de frică să mă pierd și automat deveneam un prieten foarte bun. 3. Mi-era frică să o ating, mi-era frică să-i spun că îmi place de ea, sunt atras de ea și că doresc ceva mai mult. Și automat, necomunicându-mi intențiile mele, nu ajungeam în momente intime, iar femeia considera că sunt doar un prieten. 4. Nu-mi comunicam limitele, nu comunica ceea ce mă deranjează, nu comunicam absolut nimica. Pur și simplu făceam cum voia ea, cum își dorea ea și mă schimbam în funcție de ea, doar ca să nu o pierd și doar ca să fiu acolo, la bine și la rău până adânci bătrâneți, că poate într-o zi primesc și eu savarină. 5. Nu eram amuzant, nu eram carismatic, nu mă jucam cu femeia respectivă, nu o atacam în stil de glumă, pur și simplu eram foarte serios, foarte rigid și cel mai matur de acolo, nu cumva să își facă o părere proastă despre mine. Dacă te confrunți cu aceste frustrări sau aceste greșeli, programează o consultație gratuită, apăsă pe linkul din bio